Cel puțin 100 de persoane au fost ucise, iar alte 170 au fost rănite după mai multe explozii care au avut loc în Iran. Incidentul s-a produs în timpul unei ceremonii de comemorare a comandantului militar Qasem Soleimani, ucis în 2020 într-un atac american cu dronă. Potrivit presei locale, deflagrația ar fi fost provocată de mai multe butelii cu gaz. Sute de persoane au ieșit pe străzile din Kerman pentru a marca 4 ani de la moartea generalului iranian Qasem Soleimani. Între timp, ceremonia a devenit un calvar pentru cei prezenți, deoarece în drum spre cimitir au avut loc 2 explozii fatale pentru 10 de oameni. Prin urmare, autoritățile au declarat că echipele de intervenție evacuează rapid răniții. Șeful serviciului de urgență din provincia Kerman a spus că exploziile au fost cauzate de bombe. Un oficial iranian a descris exploziile ca fiind atacuri teroriste, potrivit presei de stat. Presa internațională scrie că prima explozie a avut la circa 700 de metri de altarul dedicat lui Soleimani, iar a doua la 1 kilometru dincolo de filtrele de securitate. Menționăm că Soleimani, fiind una dintre cele mai importante figuri publice ale Iranului, a fost ucis în ianuarie 2020 la vârsta de 62 de ani într-un atac american cu dronă în Irak. Președintele american de atunci, Donald Trump, l-a descris drept teroristul numărul 1 din lume.